Doamne ajută! Ignoranța și indiferența în chestiunea ecumenismului nu e o simplă neglijență, iubiți frați și surori, ci echivalează cu crima, ne atenționează Duhul Sfânt prin Părintele Mărturisitor Haralambiei Vasilopoulos. De aceea și Marele Ierar Sfântul Grigorie Teologul ne strigă astăzi ca la surzi, că prin tăcere trădăm pe Dumnezeu. Însă puțin sunt cei ce și-au palmele de pe urechi să asculte îndemnul cuvântătorului de Dumnezeu spre a urma Sfinților Părinți, ce asemenea iudeilor urmăm fariseilor și arhiereilor corupți duhovnicește, pentru simplu fapt că aceștia poartă mitră pe cap, deși prin fapte și cuvinte dovedesc că sunt potrivnici învățăturii infailibile a Bisericii, Duhului Sfânt și turmei Domnului nostru Iisus Hristos, pe care o mână spre bărlogul din Gadara, fără împotrivire din partea oilor, întrucât, în loc de păstori, ne s-a pus în față idolatria mitrelor, ce reprezintă astăzi cea mai mare înșelare posibilă, deoarece mitra are însemnătate doar atunci când se află pe capul unui episcop ortodox care drept învață cuvântul adevărului, ceea ce, din păcate, în cadrul BUR nu prea mai există din octombrie 2016, când prin hotărâre sinodală s-a luat tact și s-au adoptat și se pun în practică documentele eretice de inspirație demonică ale sinodului tâlhăresc din Creta, iunie 2016, care reprezintă o ofensă teribilă la adresa cerului, cu urmări dramatice pentru noi și întreaga umanitate, dacă nu le pădăm acest sinod demonic prin hotărâre sinodală. Aceasta trebuie să fie prioritatea noastră zi de zi, clipă de clipă, fără odihnă, să cerem stăruitor și ferm preaceste ierarhii să lepede demonia cretană, altfel ne pierdem mântuirea, ne pierdem tezaurul ortodoxiei, pierdem mântuirea noastră și a urmașilor noștri, fapt pentru care vom da amară socoteală în veșnicie pentru nepăsarea noastră criminală. Însă astăzi, cu ajutorul lui Dumnezeu și al Maicii Domnului, haideți să vorbim despre un prost obicei devenit tradiție deja, prin care hulim Duhul Sfânt și care a fost instituit în mod samavolnic de către purtători de mitre din cadrul BUR și care se desfășoară anual în luna ianuarie în special, sub denumirea de octava de rugăciune pentru unitatea creștinilor, ce reprezintă în fapt o batjocorire a Sfintelor Canoane revelate de Duhul Sfânt Sfinților Părinți și un mod pervers de a nimici conștiința ortodoxă cu scopul îmbrățișării noastre a relativismului și a demonicului sincretism religios. Sfântul Sinod, în loc de măsuri severe de caterisire, tace, nu vede, nu aude, e mut, surd și orb, vădind același cuget eretic uniat, cu episcopii care nu fac ascultare de Sfinții Părinți, ci pun în aplicare fiecare plan local, mai degrabă dogma infailibilității și a primatului decât învățătura infailibilă a Bisericii, fapt pentru care definiția papei dată de Gheron Gavril din Sfântul Munte Atos Ucenic al Sfântului Paisia Ghiuritul, li se potrivește în bună parte, cel puțin, și rog, vedeți înregistrările, dogma infailibilității și a primatului, definiția papei și a episcopului cu cuget uniat din BUR, definiția ecumenismului și a CMB-ului. La 24 ianuarie 2024, Bazilica.ro publică articolul Să înțelegem săptămâna de rugăciune pentru unitate creștinilor cu preot Viorel Ioniță, care este consilier patriarhal onorific, decorat cu cea mai înaltă distincție, Crucea Patriarhală, doctor în teologie, a urmat specializări la evanghelici, la anglicani, la bosei, la catolici, care el își premiază, foarte activ în mișcarea ecumenistă eretică, a participat la organizarea sinodului tâlhăresc din Creta 2016, care este citat în articol și zice, citez, că practica săptămânii octave de rugăciune pentru unitate creștinilor își are rădăcinile în prima jumătate a secolului XIX. Amintim propunerea făcută de Ignatius Spencer, fost preot anglican convertit la catolicism, care preciza printr-o scrisoare adresată unui prieten în luna noiembrie 1838
că a propus preoților cunoscuți de el să se roage într-o anumită zi pentru convertirea Angliei la credința catolică, papistașă. Apoi, în anul 1857, preotul anglican Frederick George Lee a înființat împreună cu romano-catolicii Ambros Filip și Apugin Asociația pentru promovarea creștinismului cu scopul de a practica, fiți atenți aici, rugăciunea pentru unirea creștinilor anglicani cu cei catolici și cu cei ortodoxi, deci în 1857. Practica săptămânii sau octavei de rugăciune pentru unitatea creștinilor a fost însă lansată definitiv în anul 1908 de preoții anglicani, protestanți adică, Paul Watson și John Spencer, care au propus ca unitatea creștinilor să se facă în jurul tronului papal. Și zice mai departe Părintele Ioniță, această perioadă era propus să înceapă în ziua de 18 ianuarie, sărbătorirea scaunului Sfântului Petru la Roma, și 25 ianuarie, comemorarea convertirii Sfântului Apostol Pavel. Deci între două aniversări simbolice, prima pentru tradiția romano-catolică papistașă, iar a doua pentru tradiția protestantă. De aceea, perioada de rugăciune pentru unitatea creștinilor este uneori numită octavă, respectiv perioadă de 8 zile, zice Părintele Viorel Ioniță, care continuă. Propunerea a fost sprijinită de conducerea bisericii, în ghilimele, romano-catolice, dar nu a fost acceptată de bisericile necatolice decât după anul 1935, când, prin contribuția preotului catolic de la Lyon, Paul Couturier, a fost destinată unității tuturor creștinilor și s-a practicat până astăzi. În 1935, Paul Couturier a numit octava Săptămâna Universală de Rugăciune pentru Unitatea Creștină. În anul 1959, deci acum 67 de ani, Papa Ioan al XXIII-lea a aprobat această octavă printr-o scrisoare apostolică. Ulterior, în documentul despre ecumenism, aprobat de Conciliul Vatican II în ziua de 21 noiembrie 64, rugăciunea pentru unitatea creștinilor este, fiți atenți, este considerată sufletul întregii mișcări ecumenice, ecumeniste, eretice, auziți oameni, sufletul întregii mișcări, rugăciunea în comun. Și continuă. De partea sa, Consiliul Mondial al Bisericilor a susținut răspândirea ținerii săptămânii de rugăciune pentru unitatea creștinilor încă de la înființarea sa oficială în vara anului 1948 la Amsterdam, Olanda. Și ultima frază. După dezvoltarea relațiilor dintre Consiliul Mondial al Bisericilor, al așa ziselor biserici, și Biserica Lumii, în ghilimele, prin Consiliul Pontifical pentru promovarea unității creștinilor, în anul 1966, acești doi parteneri de dialog, auziți, au decis să coordoneze împreună elaborarea materialului anual pentru programul acestei săptămâni. Am mai spus preotul Viorel Ioniță, care continuă, zice că bisericile ortodoxe din întreaga lume au fost invitate să participe la programul acestei săptămâni de rugăciune de către Consiliul Mondial al așa ziselor biserici, al încelor de Avolești. Și am încheiat citatul de la Părintele Ioan Ioniță de pe Bazilica. Așadar, am văzut pe scurt din sursa cea mai autorizată că săptămâna de rugăciune este impusă în Beure de un organism protestant profund hlitor, tentaculul masoneriei, CMB. Și deci octava este 100% de provență protestanto-papistașă, iar pentru noi nu este altceva decât o capcană mortală, o mireajă otrăvită a șarpelui. Cu toate acestea, ca și alți erari, Preasfințitul Lucian sfidează cerul și se vădește prin atitudinea sa ca fiind papă de Caransebeș și ca un infailibil urmează bunul său plac, lipsit de cuget ortodox, teamă de Dumnezeu și rușine de oameni, fapt demonstrat cu prisosință prin încălcarea sfintelor canoane ale bisericilor nași unice, care sunt cuprinse în această excepțională carte, despre care am amintit și le-am enumerat, le-am înșiruit, 16 canoane, cu autoritate universală ecumenică. Cartea se numește, și o să revin la Sfântișoră, cartea se numește Rugăciunea în comun cu ereticii, abordarea practicii canonice a bisericii, cu un subtitlu Nu se cuvine a ne ruga împreună cu ereticii sau cu schismaticii,
publicat în Tesalonic în 2009, scris în 2008, de cel mare canonist grec, Părintele Anastasie Goțopoulos, iar dau citire la o frază a cel mare patrolog, Părintele Teodoros Zistis, care a scris prefața la ediția a doua și vedeți ce spune, ca să vedeți că e limba și să vă procurați această carte, o găsiți și pe internet, în format clasic nu am găsit-o, așa că am tras-o și pe la Xerox. Citesc pe Părintele Teodoros. Dintre toate scrierile ortodoxe pe această temă, cea mai bună dintre toate, cartea perfectă, este cea pe care o ținem în mână a Părintelui Anastasie Goțopoulos, un preot binecuvântat și înzestrat, care nu aparține doar Sfintei Mitropoliei a Patrilor, ci întregii ortodoxii. Are foarte multe cuvinte frumoase despre această carte, dar n-am rost. Rog să o procurați să vedeți că este cartea perfectă. Așa? Să intrăm în subiect despre săptămâna de urăciune ecumenistă. Uitați, îl aveam aici de Papa de Caransebeș, purtător de mitră. Este un afiș al comunității romano-catolice din Herculane și dau citire. Octava de rugăciune, vineri 23 ianuarie, ora 17. În Biserica Romano-Catolică din Băile Herculane va avea loc o întâlnire ecumenistă în cadrul octavei de rugăciune pentru unitatea creștinilor cu participarea celor trei ierarhi reprezentanți ai cultelor. Zice ce Preasfințitul Iosif Ciobopal, episcop romano-catolic, Preasfințitul Lucian, episcopul Caransebeșului, Preasfințitul Călin Bot, episcop greco-catolic. Vă așteptăm, dragi conclați, să participați la această oră de rugăciune pentru unitatea creștinilor, ca toți să fie una. Ioan 17:21, Testamentul lui Hristos să se împlinească. Ce bine e când frații și în Domnul se unesc și în dragoste și pace pe lume găsesc Părâ Paroc și Mon Mihai. Noi știm, iubiți frați și surori, după învățătura infailibilă a bisericii, pentru că este relevată de Duhul Sfânt, de ce este infailibilă, că în afara Sfintei Ortodoxii nu există succesiune apostolică, sfinte, taine, sfințenie, har mântuitor, preoție, botez, nu există și de aceea nu există nici episcopat în afara Sfintei Ortodoxii, așa cum nu există Moș Crăciun, tot așa nu există nici episcopat în afara Bisericii Ortodoxe. Vă mai prezint o imagine de acum 2-3 ani, tot aceloși preasfințit episcop Lucian, papă de Caransebeș, care tot într-o săptămână de urăciune ecumenistă rostește acel crez nebunesc ecumenist al CMP-ului, în care nu se amintește de Maica Domnului, de biserică, de viață veșnică, de botez, iar Duhul Sfânt nu reiese că este Dumnezeu. Are o mulțime de modificări și pentru aceasta trebuia el și ceilalți ierarhi care fac astfel de gesturi să fie caterizit fără drept de apel, însă Sfântul Sinod nu vede, nu aude. Așa. Uitați, purtători de mitre, mai amintesc, pe înalt preasfințitul Andrei Cuț, când la o slujbă la care participa s-a rostit crezul cu filiocve, iar diaconul înalt preasfinții sale sărută mâna unui purtător de mitră greco-catolic, ca să vedeți însemnătatea mitrei. Uitați, aici avem pe înalt preasfintul Ioan de Timișoara, tot așa, într-o săptămână de urăciune ecumenistă. Aici îl avem pe Preasfințitul Sofronie, uitați, mulți purtători de mitre într-un locaș de cult greco-catolic. Și diaconul spune și acest pe Preasfințitul episcopul nostru Sofronie, deci diaconul greco-catolic rostește acesta, deci este greco-catolic, deci cu getoniat sau așa, episcopul nostru și tot Sofronie, tot cumpărător de mitră greco-catolic la o sfințire a apei și Preasfințitul Timotei al Aratului, tot într-o săptămână de aceasta, vorbește despre, în cuvântul său vorbește despre
minimalism dogmatic, unitate în diversitate și că CMB-ul rânduiește să realizeze această unitate, unitate în diversitate, da? Vă rog să urmăriți, vă dau titlul, scrieți pe internet, Predica eretică ecumenistă, minciună episcopul Timotei al Radului, ianuarie 2019, publicat de Strana Ortodoxă. Da. Este absolut de neînțeles cum un episcop își rușinează în asemenea barba albă. Și ultima, reamintesc, pe înalt preasfințitul Irineu Pop, când se află la o întronizare, o slujbă de întronizare a unui episcop greco-catolic, îmbrățișare cu un cardinal, îmbrățișări, așa, în timp ce corul cântă extraordinar de frumos, minunat cântă corul. Dacă vreți chiar să vedeți, scrieți pe internet, Ereticul Irineu Pop, linioară Beaurel, linioară Rugă Comună, linioară Filiogve, cu papistașii, mahomedani și masoni. Scrie acesta pe dreapta, ortodoxia, dreapta credință. Da. Și pentru că am amintit mi-am amintit de Mănăstirea Cașin sau Biserica Cașin din București și acolo au loc tot felul de babilonii în fiecare an și nu știam cine e paroh acolo. Este vorba de Părintele Paroh Gabriel Cazacu, care dovedește că nu are absolut deloc cuget ortodox și ne rugăm Dumnezeu să-l lumineze, că altfel își duce turma la pieire. Am și o imagine, dar nu mai știu pe unde, nu mai caut, cu Sfinția sa îmbătușă pe internet. Și pentru că am amintit de Sighișoara, fac o rectificare, o reparație morală foarte importantă. Mă bucur că pot să o fac și îmi cer iertare. Vedeți, era vorba de Sighișoara sub asediul lupilor. Acolo, acest domn, Vasile Lupu, este poza de profil de pe Facebook-ul acestuia. Eu nu am Facebook, dar mi s-a trimis și mie. Așa. A scris un articol foarte frumos despre săptămâna de urăciune din Sighișoara de anul trecut și menționa că au participat preoții noștri, asta mă interesează, Părintele Protopop Ovidiu Dan, Părintele Adrian Dobre, pensionar și misionar, Părintele Petru Bleahu, Părintele Cosmin Boian și Mircea Ceoșan. Însă, în fapt, Părintele Mircea Ceoșan nu a participat. Slavă Domnului, Părinte, și îmi cer iertare că, uitați, eu v-am pomenit, dar așa mi s-a trimis articolul acestui Vasile Lupu, care scrie frumos, dar nu are cuget ortodox. Și ca să stăm la poză, mi-asum vina, bineînțeles, am gafat, să zic așa, public și repart tot public, Părinte Mircea. Uitați acum, dacă suntem la poze, avem aici pe Părintele Protopop și nelipsitul Părinte Adrian Dobre, așa, și cu ceilalți care își zic preoți, dar sunt. Mai avem aici pe Părintele Petru Bleahu, uitați, mai avem aici, da? Bun. Aici avem pe Părintele Cosmin Boian. Aici avem pe Părintele Dobre, Părintele Cosmin Boian și Părintele Protopop. Ei cântă la strână, dar nu știu cine se află în fața Sfântului Altar. Așa, probabil cântă foarte frumos. Așa. Aici avem pe Părintele Adrian Dobre prin diferite locații. Iar o altă locație. O altă locație, tot Părintele Dobre cu Părintele Cosmin. Și cam așa, astea sunt imaginile. Și să mergem mai departe. Deci Părintele Mircea Ceoșan nu a participat, slavă Domnului, așteptăm să se mărturisească de către preoții aceștia, toții împotriva sinodului
demonic din Creta. Așa. Și văzând aceste imagini smintitoare, se pune întrebarea firească: unde ați făcut teologia preasfințiților, înalt preasfințiților, preafericiților, sfințiților părinți? Unde? La Ankara, la Kabul, în Honolulu, în Babilon. Se poate încălca cu atâta ușurință Sfintele Canoanele Bisericii. Nu se mai știe despre Sfinții Părinți. Și deși Domnul Iisus Hristos ne poruncește: feriți-vă de prorocii mincinoși care vin la voi în haine de oi, iar pe dânsul sunt lup răpitori sau lup îngrozitor, le zice Sfântul Apostol Pavel, iată că noi, oile, nu facem ascultare și îl ignorăm pe el, cât și pe Maica sa și pe Sfântul Ierarh Spiridon și nenumărați alți sfinți și mucenici care au făcut minuni colosale, clare, limpezi, tocmai pentru a ne întări cugetul conștiinței ortodoxe spre a ne feri și păzi de lupi. Vina nu o poartă doar Preasfintul Lucian cu alți ierarhi, prezbiteri și patriarhul sau Sfântul Sinod în ansamblu, ci și mulțime dintre noi pentru avorturi, contraceptive, desfrânări și tot felul de fără de legi. Însă peste acestea târnă ignoranța, indiferența și mai ales nepăsarea și lipsa de atitudine cu privire la batjocorirea bisericii de către cai, troieni și lupi vicleni, ceea ce ne face trădători de Dumnezeu, biserica fiind cel mai prețios dar posibil făcut omul de Dumnezeu. Iar dacă biserica este Hristos și Hristos este biserica, cum în chip minunat se exprimă Sfântul Porfirie, iată că suntem nepăsători la batjocorirea Domnului Iisus Hristos, motiv pentru care vaiurile se vor prăvăli peste noi. Dacă luăm concret eparhia Preasfântului Lucian din Caransebeș, sau Cluj, Alba, Oradea, Arad, București, Timișoara și așa mai departe, mulți frați și surori de acolo, fiind amăgiți de lozinca mincinoasă și vicleană a ecumeniștilor, am ajuns să dăm la schimb conștiința ortodoxă pe cugetul uniat și astfel susținem fără discernământ că trebuie făcută ascultare de episcop, indiferent de învățătura lui, că acela răspunde de sufletele noastre. Noi nu avem nicio grijă, nicio responsabilitate, noi suntem prea mici, nu știm nimic, ei au studii, au teologie și de aici și de aiurea și alte scuze ce mai invocăm noi. Și acestora, nouă adică, care ne invocăm tot felul de scuze, ne răspunde Gheron Gavril de Sfântul Munte Athos, care, într-un interviu dat pe Graiul Ortodox, am arătat sursa exactă și am vorbit pe larg în definiția papei, în înregistrarea definiția papei, care este întrebat, uitați. Întrebare. Mulți patriarhi și episcopi Gheronda auzim că spun despre papa că este într-adevăr biserică. Noi ce trebuie să facem? Trebuie să facem ascultare față de aceștia? Răspunde Gheron Gavril. Avem datorii față de părinții noștri duhovnicești și avem datorii față de Dumnezeu. Datoria față de Dumnezeu însă este mai mare decât datoria față de părinții noștri duhovnicești. Dacă datoria față de părintele duhovnicesc este în opoziție cu datoria față de Dumnezeu, atunci aceea se anulează. Iată ce le spune Sfânt și Apostolul Pavel Galatenilor. Dar chiar dacă noi sau un înger din cer va vesti altă evanghelie decât aceea pe care v-am vestit-o, să fie anatema. Deci, ce am prezentat până acum este o altă evanghelie, ca să știți. Galateni 1:8. Era oare cu putință ca un înger să meargă la Galateni și să învețe altele decât le predase lor Apostolul Pavel? Desigur nu, așadar, pentru ce a scris acestea Pavel? Fără sens, să fie depresos? Și mai sar, e lung. Cum tâlcuiește însă Dumnezeu cu Hristostom, adică Sfântul Ioan Gură de Aur, cuvântul: ascultați pe marii voștri și vă spuneți lor? Întreabă Sfântul Ioan: ce vei face, dar când va veni cineva cu viclenie și te va încerca să te convingă? Ce înseamnă viclean? Acela care chipurile îți va vorbi în numele credinței, dar tu fugi și lasă-l. Nu doar om de va fi, ci și îngeri din cer să coboare. Comentariul la Epistola către Evrei, Omilia 14, 1 EP25. Și continuă Gheron Gavril. Când vlădica ne cere ceva în conformitate, episcopul, când vlădica ne cere ceva
în conformitate cu învățătura bisericii, suntem datori să ascultăm. Însă când spune ceva contrar bisericii, cum va face ascultare? Celor care spun, fiți atent aici, celor care spun că trebuie să facem ascultare necondiționată, le răspunde un fericit bătrân aghiurit cu viață sfântă. Aceștia sunt niște evlavioși proști. Deci asta suntem, iubiți frați, niște evlavioși proști, în fapt neevlavioși, falși evlavioși. Aceștia sunt niște evlavioși proști. Acolo vom merge împreună cu Ana și Caiafa în focul ghienei dacă urmăm vlădicilor noștri care spun că Papa este biserică și că acolo sunt taine și că trebuie să ne unim cu Ana și Caiafa. Acel patriarh, arhiepiscop, episcop sau orice ar fi el care spune lucruri în dezacord cu biserica, în contradicție cu cele predate de Sfinții Apostoli și de Părinții Bisericii, acela nu este păstor, ci lup deghizat în păstor și vrăjmaș al lui Dumnezeu și al Maicii Domnului. Și am încheiat citatul de la Părintele, de la Gheorghe Gavril. Deci, avem poruncă să urmăm strict învățăturii bisericii și păstorilor care fac ascultare de Sfinții Părinți, altfel vom fi aruncați lângă Ana și Caiafa, adică în iadul cel mai de jos. Totodată, ca ortodoxi, avem sfântă obligație de a semnala capcanele și viclenele lupisme spre folosul lor tuturor fraților, cu atât mai mult cu cât Duhul Sfânt, prin înalt preasfințitul Averchie Taușev, vas ales al său, ne avertizează, tăcerea asupra apostaziei este criminală. Cu alte cuvinte, tăcerea este lipsă de dragoste, trădare și dovadă de nepăsare față de mântuirea turmei Domnului Iisus Hristos. De aceea, tăcerea este trădarea lui Dumnezeu, cum ne strigă astăzi ca la sus, cuvântătorul de Dumnezeu. Și am prezentat doar câteva monstre de lupisme, sunt infinit mai multe, rugăm stăruitor pe preasfințitii înalt, preasfințitii, preafericiții și sfinții părinți să se dezică total de creația diavolului, ecumenismul, Creta, CMB-ul, acordul Balaman și toate celelalte, și să lupte pe viață și pe moarte, ca Biserica Ortodoxă Română să revină pe cale. Doamne ajută!